Scopul conferinței de presă de astăzi este să vă prezint aspecte legate de activitatea instituției între noastre în 2016, noutăți legislative și probleme legate de cadrul naționale. În primul rând, legat de trimestrul 1, Casa de Asigurări de Sănătate și-a desfășurat activitatea specifică în baza actelor normative în vigoare. A încheiat acte adiționale de prelungire a contractelor cu furnizorii de servicii medicale, medicamente, dispozitive medicale, astfel că au fost 764 de contracte încheiate pe toate domeniile de asistență medicală. Și aș puncta pentru eliberarea medicamentelor compensate gratuite, am avut 70 de contracte, pe programe de sănătate, atât pentru medicamente cât și pentru materiale sanitare, 69 de contracte, din care 66 pentru regim ambulatoriu și 3 cu spitale. Pe dializă avem 3 contracte, 3 acte adiționale încheiate, la dispozitive medicale 68, pe asistența primară 367 de acte adiționale, din care 244 pe activitatea curentă și 123 pe centre de permanență. La servicii clinice 53 de acte adiționale, la stomatologie 87, pe investigații paraclinice, atât pe analize de laborator, cât și pe imagistică, 27 de acte adiționale, pe recuperare medicală 6, pe spitale 8, din care 2 private și 6 publice, pe îngrijiri la domiciliu 6, în total 764. Bugetul alocat pe trimestrul 1 Casei de Asigurări de Sănătate Neamț pentru prestare de servicii, eliberare de medicamente, emitere decizii dispozitive medicale și prestații acordate în baza documentelor internaționale a fost de 99.707.000. În structură, ca pondere, cea mai importantă reprezintă spitalele, 42.91%, medicamente cu și fără contribuție personală, 22.9%, medicamente, programe de sănătate, 8.69%, pentru servicii de dializă 6.11% și asistența primară 9.39%. Deci este vorba de buget, credite de angajament alocate pentru prestare de servicii medicale și medicamente. În privința creditelor bugetare aprobate pentru efectuare de plăți, am avut în trimestru un buget de 98.679.000 de lei, din care, în structură, ponderea cea mai importantă au reprezentat spitalele cu 41.16%, apoi medicamentele cu și fără contribuție personală 24.38%, medicamente pe programe de sănătate 9.47%, asistența medicală primară atât pe activitate curentă cât și pe centre de permanență 8.95%, și celelalte domenii cu procente nesemnificative. Din totalul bugetului aprobat pentru efectuare de plăți, Casa de Asigurări de Sănătate Neamț a efectuat până astăzi plăți în valoare totală de 98.417.000 lei, reprezentând 99.93% din total deschidere aprobate de Casa Națională. În privința aspectelor legislative cu impact imediat pe sistemul de asigurări sociale de sănătate, o să vă prezint că în cursul lunii martie a apărut Ordonanța de Urgență 5, care aduce modificări și completări legii 95 privind reforma în domeniul sanitar, legea 95/2006, și anume că odată cu modificarea punctului de pensie de la 740 de lei la 872 de lei, s-a modificat plafonul de la care pensionarii plătesc contribuția de asigurare de sănătate. Deci ce depășește 872 de lei, pentru ce depășește, se plătește contribuția de 5,5%. De asemenea, pentru pensionarii care au sub 872 de lei lunar, contribuția de asigurare de sănătate se plătește de la bugetul asigurărilor sociale. Este plata din alte surse. În același act normativ s-a modificat termenul de valabilitate al cardului european de asigurări de sănătate, pentru că dacă până acum îl aveam pentru 6 luni, s-a modificat pentru un an. Și de asemenea se fac precizări vis-a-vis de utilitatea cardului național
de sănătate și pentru ce este utilizat, atât pentru certificarea în sistemul informatic a faptului că persoana este asigurată, cât și neasigurată, pentru că cadrul național nu oferă calitatea de asigurare, decât dacă omul este asigurat în sistem, cât și pentru validarea serviciilor prestate de către furnizor. Deci validarea se face cu ajutorul cadrului. Cu excepția situațiilor în care oamenii asigurați au refuzat primirea acestui card din motive de religie și de conștiință sau acelor care nu au primit încă cardul național, nu li s-a tipărit încă. Sau cei care și-au pierdut cardul sau au cardul deteriorat și s-a restituit în primirie naționale pentru reeditarea lui. De asemenea, în cursul lunii martie a apărut hotărârea de guvern 161 pentru aprobarea pachetelor de servicii și a contractului cadru care reglementează condițiile acordării asistenței medicale și a medicamentelor și dispozitivelor medicale pentru perioada 2016-2017. Și aici mă permite să fac o paranteză că ieri, la ședința de guvern, a fost aprobată hotărârea de guvern 200, prin care s-a prorogat termenul de aplicare a acestei hotărâri de guvern începând cu 1 iulie 2016 și s-a prelungit termenul de aplicare a vechii hotărâri de guvern 400 a contractului cadru pe baza căruia sunt derulate relațiile contractuale cu toți furnizorii. În același timp, tot în luna martie, a apărut ordinul 321 privind aprobarea detalierii pe județe a numărului total de paturi pe 2016 din unitățile sanitare publice și private, pentru care casele încheie contracte de furnizare servicii medicale. Așa nume, dacă anul trecut, în baza ordinului 412, au fost stabilite 2394 de paturi la nivel de județ, prin acest act normativ 321, numărul de paturi stabilit pentru 2016 este de 2374, deci a scăzut cu 20 de paturi. Sigur că în acest număr intră și acele unități sanitare care sunt în subordinea opsnajului. Spre exemplu, în județ avem sanatorul Dimitrie Cantemir de la Brățătești, pentru că anul trecut a avut 160 de paturi contractabile. Deci urmează în acest an, când se vor reglementa normele de aplicare ale contractului cadru, să stabilim paturi pe fiecare unitate sanitară care va dori să intre în contract cu casa. Acestea nu sunt cu impact, ordinul cu număr de paturi nu este cu impact imediat. Pentru că, așa cum v-am spus, s-a prelungit termenul de aplicare a contractului cadru legiferat prin hotărârea 400 pe 2014. Aș dori să vă mai spun aspecte legate de cardurile naționale. Ca o statistică a acestora, până în prezent, Imprimeria Națională a tipărit pentru județul Neamț 332.731 de carduri care au fost distribuite asiguraților prin compania Poșta Română. În prezent avem semnat de pe 25 martie contractul subsecvent cu Poșta Română pentru un număr de 3689 de carduri pe care urmează să le distribuiem în perioada imediată. Iar pentru anul acesta s-a estimat ca necesar, deci se vor tipări în continuare, încă 20.189 de carduri. Este un număr estimat. La această dată, la sediul Casei de Asigurări de Sănătate, mai avem 10.000 de carduri, 10.044 de carduri, din care 3.195 au fost refuzate de către titular pe motiv de conștiință și de religie. Deci, practic, pentru a fi distribuite, sunt 6.149 de carduri. Dintre care, probabil că sunt persoane plecate în afara țării și n-au solicitat intrarea lor în posibil. Deci n-au venit la casă să ceară recuperarea cardului aflat la noi. Sigur că dintre cardurile care au fost returnate la Casa Neamț, de Poșta Română, au fost 16.799, din care, cu ajutorul medicilor de familie, am distribuit 4.900
46 de carduri, iar prin prezentare directă la ghișeu, 5.281 de carduri. Ne confruntăm în continuare cu o activitate intensă la compartimentul administrare, contribuții și creanțe, atât pentru eliberarea adeverințelor de asigurat pentru cei care au carduri defecte, deci se eliberează adeverință pentru solicitare card duplicat, dacă și-au pierdut cardul sau dacă și-au schimbat datele de identitate, pentru 3.439 de carduri, deci solicitări pentru carduri duplicat, pentru care, în primă fază, noi emitem adeverințe cu valabilitate de 2 luni, timp în care Imprimeria Națională ne trimite cardurile tipărite pentru aceste categorii, iar pentru 581 de carduri au fost înregistrate defecte de funcționalitate din vina Imprimeriei Naționale, care au fost returnate săptămânal pe baza unei proceduri prestabilite. Din plățile pe care vi le-am prezentat, o sumă importantă reprezintă 3.517.000 pentru prestații medicale acordate în Uniunea Europeană pe baza formularelor europene. În această perioadă, deci în trimestrul 1, am efectuat plăți pentru servicii medicale acordate asiguraților din județul Neamț în țări din Uniunea Europeană, așa nume în Italia, în Olanda, în Cipru, în Suedia, în Elveția și în Austria. Deci au fost sume importante pentru servicii care au fost, repet, au fost acordate acestor asigurați din județul Neamț, pe baza atât a cardurilor europene, cât și a formularelor europene. Atât am avut de spus. Dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Cele 3 milioane cheltuite în spațiu european, care e situația acolo? Sunt pacienți din județul Neamț care se tratează la clinici? Cum am spus, sunt pacienți care au beneficiat pe baza cardului european, deci cardului european, care au fost acordate în perioada 2014, pentru că nu vin imediat. Ele vin într-un interval rezonabil. Întâi ajung la Casa Națională, apoi le distribuie pe județe caselor care au competență în a le verifica. Pentru ce fel de intervenții se știe? Nu, nu. Deci ele sunt servicii devenite necesare pe perioada ca urgențe, de exemplu. Sunt și servicii acordate în baza formularelor cu aprobare prealabilă, dar astea sunt într-un mod limitat, pentru că necesită o documentație specială și de fapt se eliberează doar pentru acele servicii care sunt incluse în pachetul de bază din România, deci nu sunt servicii care nu s-ar putea face în România, dar pentru că sunt liste de așteptare, eventual, sau alte motive medicale, nu se pot efectua într-un interval de timp rezonabil, astfel încât viața pacientului să nu fie pusă în pericol. Dar vreau să înțeleg, sunt persoane care locuiesc în statele respective? Nu. Sunt persoane cu cetățenie română. Și în perioada de vacanță sau de... În perioada, da, ei sunt liber să ceară card european pe perioada vacanței sau din alte motive. Important este ca la momentul solicitării să fie asigurați. La ce asta de schimbă ca la orice furnizor de servicii medicale sunt plăți care trebuie efectuate pe baza aprobărilor de la Casa Națională. Am auzit medici de familie care amenință că vor să încheie contractul cu Casa de Asigurări și dacă nu mă înșel, există un precedent în țară la Satul Mare. Să încheteze contractul. Nu am nicio informație în acest sens. Dimineața am vorbit cu un medic de familie care este în conducerea Asociației Profesionale a Medicilor de Familie, filiala Neamț, și chiar i-am spus că a apărut hotărârea de guvern care prelungește contractul cadru, care îl avem în acest moment, și nu mi-a spus nimic în acest sens. Deci urmează, probabil, în perioada următoare să fie stabilite calendare de negocieri cu forurile competente. A, și perioada aia între 1 și 5, mi se pare, aprilie, că nu se vor stabili, vor stabili. Se vor... Noi astăzi vom face acte adiționale de prelungire, pentru că am avut până 31 martie. De azi. De astăzi, da. Pentru că sunt valabile începând de mâine, trebuie să le introducem în sistem pentru prelungire, să le generăm, în sistemul informatic. Și nu am nicio informație. Sigur că dumneavoastră au făcut o petiție care ne-a fost prezentată și nouă, și la nivel național,
la Casa Națională, respectiv Ministerul Sănătății, la care le-am răspuns punctual în măsura, în limita competenței noastre, pentru că au fost revendicate aspecte de ordin legislativ care excep competenței noastre, iar alte puncte care au fost sesizate în acea petiție vizau transparența decizională la modul de utilizare a fondurilor, de alocarea fondurilor. Ori noi avem, dacă știți, pe site-ul propriu, la informații publice, există postat lunar situația de conturilor pe domeniul de asistență medicală. Deci noi prezentăm acolo toate plățile pe care le-am făcut pentru fiecare furnizor cu care avem contract. Da, nemulțumirea pleacă în principal... Și inclusiv bugetul aprobat cu modificările intervenite. Buget care este la fel, vedeți acolo pe fiecare structură a clasificației bugetare, pe domeniul de asistență, fondurile aprobate. Spuneam că nemulțumirea pleacă în principal de la clauzele acestui contract cadru, dar și de la softul cadru național, problemă care încă nu s-a rezolvat. Deci, contractul cadru este o hotărâre de guvern care reglementează condițiile de acordare a asistenței medicale. Clauzele care sunt acolo, sunt menționate pe fiecare domeniu, sunt negociate la nivel național, except competenței noastre. Au revendicat dumnealor la un moment dat și probleme legate de creșteri salariale. Dumnealor au altă formă de organizare, funcționează după ordonanța 124 din 2008, sunt cabinete medicale individuale, persoane fizice autorizate și sigur că nu primesc de la noi salarii. Deci noi decontăm servicii medicale pe care dumnealor le prestează. Medicii de familie sunt supărați pentru că nu s-a majorat punctul. Asta vor stabili la nivel național. Nu ține de noi. Ce se poate întâmpla dacă într-adevăr vor duce la îndeplinire amenințările și vor rezilia aceste contracte? Ce se întâmplă cu asiguranții? Cum mai beneficiază de... În acest moment eu n-am nicio informație în sensul acesta. Am vorbit dimineața cu doamna doctor Ghica și nu mi-a spus nimic. I-am zis că vom face acte adiționale valabile de la 1 aprilie până la sfârșitul lunii iunie, până pe 30 iunie și nu mi-a spus nimic în sensul acesta, că nu vor semna actele adiționale în condițiile actuale, prestabilite. Asta e important de știut. Perioada asta cât se va semna contractul. Actul adițional. Introducerea datelor în sistemul informatic vor fi cunoscute, serviciile vor fi decontate, se vor trimite în continuare primite rețete, se vor prescrie. Asta e foarte important. Și am postat astăzi o informare, o atenționare pe site, prin care le-am prezentat actele normative care prelungesc contractul cadru valabil și că vom, pentru perioada 1 aprilie 30 iunie, vom încheia acte adiționale. Acte adiționale care se generează începând de astăzi. Și îi vom invita să le semneze începând de mâine. Probabil vom face un calendar pe fiecare domeniu de asistență medicală. Odată generate în sistem aceste acte, sigur că le permite fiecărui furnizor să presteze activitate medicală. În sensul de a elibera acte medicale necesare fiecărui asigurat care se prezintă la cabinet. Important este să le generăm în sistem, pentru că dacă nu sunt generate, nu pot fi prestate servicii medicale care, după cum știți, se efectuează online. Și în cazul în care nu funcționează sistemul, 72 de ore trebuie să le întoarce în sistem. Aș vrea să continui un pic ceea ce a spus colegul. Nu pot fi vorbind dacă medicii de familie nu semnează. Ei nu sunt dependenți de contractul ăsta? Ba da, sigur, veniturile cabinetului sunt, în marea majoritate, sigur că pot avea și alte venituri care nu intră în sfera sistemului de asigurare de sănătate. Poate au competență pe medicina muncii, fiecare, în baza actelor proprii. Majoritatea veniturilor cabinetului sunt din contractul cu casa. Deci nu pot să mă pronunț pentru o situație ipotetică. Însă asiguratul este perdantul, pentru că n-am mai beneficiat de gratuitate. Exact, unde merge dacă medicul de familie nu are contract cu casa? Dar e de familie care semnează, nu? Asigurații din județul Neamt sunt înscriși la medicii de familie din raza teritorială. Bun, și dacă medicul efectiv nu semnează contractul cu casa? Nu pot să vă dau un asemenea răspuns, pentru că nu știu. Deci e o situație ipotetică pe care nu cred că va fi pusă în practică. Ei susțin în continuare că vor semna și... Nu vor semna, deci dacă era, se aplica hotărârea de guvern contractul cadru nou, care e legiferat,
nu semnau, conform acelei petiții. Ori fiind prelungire, probabil că va fi un calendar de renegociere a aspectelor pe care le invocă dumnealor sau le doresc a fi soluționate, care sigur că se reglementează la nivel național, deci la forurile decidente. Dar dacă luăm altfel, există un medic de familie care nu are contract? Din câte știu eu, nu. Ei sunt în contract direct cu noi sau pot fi angajați la anumite cabinete în contract cu noi. Deci desfășoară activitate. Nu cred. N-ar avea sens medic de familie fără... Vis-a-vis de numărul de paturi. Știu că ați zis că de la 1 iulie ar putea... Da. S-ar putea reduce numărul ăsta. Dar totuși, o idee așa v-ați făcut cam de pe unde? Nu știu să vă spun, pentru că stabilirea, după cum a fost în legislația anului precedent, în vigoare și acum, este o comisie care stabilește la nivel de județ numărul de paturi contractabile repartizate pe fiecare unitate care dorește să intre în contract cu noi. Sigur că din aceste paturi contractabile sunt excluse paturile care sunt pe terapie intensivă, pe anestezie și terapie intensivă la nivel fiecărui spital. Se negociază în comisie, dar oricum se ține cont de structura aprobată a fiecărei unități sanitare. Deci nu au fost probleme în niciun an vis-a-vis de această situație. Da, există o strategie națională pentru diminuarea numărului de paturi cu termen rezonabil. De la 39 de țin și la 17 de țin s-a ajuns la 88. Probabil că se dorește în regim ambulator, asta a fost o idee de mult vehiculată, să se reducă cheltuielile cu spitalizare, să fie acordate servicii pe alte domenii până să se ajungă în spital, să degreveze spitalul de cheltuieli. Dar există, ei au posibilitatea să facă și servicii de zi, spitalizare de zi, care este încurajată a se dezvolta. Deci au și alte posibilități. Spitalizare de zi care nu e legată neapărat de numărul de paturi. Sigur că trebuie să aibă o structură paturi pe spitalizare de zi, dar nu există o dirijare expresă legată de numărul de paturi, câte servicii să contracteze casă. În câți ani s-a ajuns de la 1039 la 188 de paturi? Nu pot să vă spun acest moment. Da, cât era informația. Problema acum? 3-4 ani, 1039 de paturi. Deocamdată până la spital, pentru pacient, nu există nicio treaptă decât medicul de familie care nu poate interna. Există și medicul specialist, sigur, că pe specialități clinice, cu bilet de trimitere de la medicul de familie, cu excepția urgențelor, sunt anumite servicii care se pot acorda fără a necesita bilet de trimitere pentru monitorizare la specialist. Există reglementate astfel de situații. Sau în caz de urgență la spital, fără bilet. Da. Dar noi vorbim de o situație ipotetică pe care eu refuz să o ofer în acest, moment, că se va întâmpla. Nu avem... Mi se vine cu micile case de asigurări de sănătate în urmă. Da. Deocamdată am ordinul de numire în vigoare, ordinul 109 din 30 septembrie. Nu știu nimic să vă spun altceva. Bun, dar n-a fost niciun candidat, nu? Nici pe site. Tocmai, care e procedura? Ce se face în condițiile astea? Ordinul rămâne valabil, nu este pe o perioadă de, nu știu, să vă spun. Până la concurs. Nu e menționat acolo. Deci nu este menționat. Sigur că dacă se ocupă postul prin concurs, clar că va înceta aplicabilitatea lui. Dar deocamdată este în vigoare. Dar concursul mița candidaților... Concursul se organizează de către Casa Națională, pentru toate județele, când stabilim noi acest lucru. Este liber să se scrie oricine. Atunci, da, dar acum, după ce... Când dimineața n-a participat nimeni. Ei, acum urmează să mai fac... Să se mai organizeze un concurs, dar... Nu, încă nu.